A? Nu, lasă acolo, vine peștele și o mănâncă. Du-te, am auzit și eu chestia asta că peștii mănâncă râme, dar eu nu cred, să știi. Eu am acasă grădina plină de râme. Și am săpat 4 găuri, am pus câte un pește în fiecare gaură. Le-am astupat și peste o săptămână când am venit, peștii morți, dar râmele vii. Vezi? Nu ține undița așa de sus. Nu, păi să am forță mai multă. Pentru ce? Când îi dau la pește în cap. Cum să-i dai la pește în cap? Când iese el să respire, poc, i-am dat. Păi peștele respiră în apă, domne. Și băi, e scafandru sau ce? Cum să-ți explic eu, domnule? Formula apei este H2O. E, O ăla este oxigenul. Peștele vine și respiră oxigenul ăla. Aha, și unde văd în apă H2, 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 înseamnă că am mâncat peștele oxigenul și foc, da? Trebuie să fie pe acolo.